Ok, am revenit cu un nou episod din Transformice. Vanilla. Vanilla 6. Oh, e bun și asta dacă sunt. Dau să distribui puțin doar. Ce să facem? Ok, din nou spre să moară, tot spus vin și nu vin. Stai cu Gabi pe cine ai înjurat? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Și vreau TikTok 100 megabytes. Nici nu știu ce vorbesc așa. Pe am ce să fac cum e. Bem cu pastila. Bem o pastilă de TikTok. Dar duceți-vă, mă, copilaș odată. Number 1. Number 2. Number 3. Logic este number 3. De când aș avea în acest moment? Mi-am luat, da, o perucă nouă. Nu vă lăsiți de mine. Sunt Pony-Poo. Și nu Pony-Poo. Și încă câte două cuvinte. Nu merge. Ba da. Că strat iar. Am și murit. Cine v-am pret? V-am pret. Nu e că trebuia number 1 s-a dus. Eu sunt number 3. Number 4. Să vedem, numărăm 1. Ne. Deci încă un tic-tac că am câștigat lupta cu Amazonul în timp. Nu știu dacă mai apucă săracii să ia băză în 19 secunde. Nu le văd tot eu, number 5 o rămas. Să vedem eu ce am deblocat aici. 108. Brută de dată 248. Hidro actual. Accomplished shaman.
Să-mi bag piciorul. Asta cu bărbați. Adică sunt femeie, deci. Sunt fetiță. O să-mi bag piciorul. Ei. Și această luptă mai luăm încă un tic-tac. Schimb asta la căciucașa mea. Care am în areal și care am în adevăr. Asta e noapă, presimt asta că e noapă. O marășor ce e criminală. Criminală de ea. Dacă ce mor eu, na. Ioi, ce era să mor eu. Ha, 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 ha. Ha, ha. Oh, nu. Mi-e frică. Ajutor! Ajutor, ajutor! Ah, ha, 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 ha. Help! Help! Știam eu că trebuie să mă urc și mai am 30 și ceva de minute. E secunde, mă. Cât de minute. Și ăștia ară brânza. Deci. No, Little Mouse. Și am adus și acomplisăță. Eu mai am și Fast Mouse, am mai făcut. Nu știu ce m-a dispărut. Fast Shaman, da. Nu, era primul, deci. Fast Mouse. Oh, Doamne. Puteți să ascultați dacă vreți. Deci mai se aude, mă. Cânticul la lor de descreierați. Cad, să-mi bag piciorul. No, vai, Doamne, tu l-ai tu. Ei, am reușit.